Bună ziua tuturor și bine ați venit! Astăzi vreau să vă prezint un ghid complet despre cele 5 lucruri pe care trebuie să le învățați pentru a face bani. Deci, fără să mai pierdem timp, să trecem direct la subiect. Punctul 1. Dezvoltarea unei competențe valoroase. Pentru a face bani, este esențial să vă specializați într-o anumită competență care este solicitată pe piața muncii. Investiți timp și efort în dezvoltarea acestei competențe, participând la cursuri online, seminarii și exersând în mod constant. Vă puteți folosi această competență pentru a obține un loc de muncă bine plătit sau pentru a începe propria afacere. Punctul 2. Înțelegerea pieței și identificarea oportunităților. Fiți la curent cu nevoile și tendințele pieței. Studiați domeniile în creștere și identificați oportunitățile de afaceri sau de angajare care pot genera venituri. Este important să înțelegeți cerințele clienților și să vă adaptați strategia în funcție de acestea. Fiți creativi și inovatori în abordarea oportunităților, astfel încât să puteți maximiza câștigurile. Punctul 3. Abilități de comunicare și networking. Pentru a face bani, este esențial să vă puteți comunica eficient și să construiți relații solide cu oamenii din industrie. Abilitățile de comunicare vă vor ajuta să vindeți produse sau servicii, să negociați contracte și să atrageți clienți. De asemenea, dezvoltarea unei rețele de contacte solide vă poate aduce oportunități de afaceri și colaborări valoroase. Punctul 4. Gestionarea financiară personală. Învață să-ți gestionezi banii într-un mod inteligent. Stabilește un buget, monitorizează cheltuielile și economisește în mod regulat. Investiți în educația financiară pentru a înțelege principiile de bază ale investițiilor și pentru a-ți maximiza potențialul de câștig. Prin luarea unor decizii financiare informate și responsabile, veți putea construi treptat un venit stabil și să faceți bani în timp. Punctul 5. Antreprenoriat și luarea de inițiative. Dacă sunteți interesați să faceți bani pe cont propriu, dezvoltați abilități antreprenoriale. Fiți pregătiți să vă asumați riscuri calculate, să transformați ideile în afaceri și să găsiți soluții creative pentru problemele de piață. Învață despre strategie de afaceri, marketing, managementul resurselor și alte aspecte relevante pentru a vă dezvolta propria afacere. Fiind capabil să creați valoare și să profitați de oportunități, veți putea să faceți bani în mod sustenabil pe termen lung. Deci, dragii mei, acestea au fost cele 5 lucruri pe care trebuie să le învățați pentru a face bani. Sper că acest ghid complet v-a oferit informațiile de care aveți nevoie pentru a vă atinge obiectivele financiare. Nu uitați să vă abonați la canalul meu și să lăsați un comentariu cu experiențele voastre în acest domeniu. Ne vedem curând cu mai multe sfaturi utile.